Bună tuturor! Sunt Dimi, World Class Elite Trainer la JW Marriott. În seara asta vă prezint TRX, ultimul program în materie de group fitness și personal training. După cum vedeți, e o unealtă destul de simplă, dar cu care puteți avea niște rezultate extraordinare. Core training, strength training, endurance, balance, flexibility. TRX Training. Ce înseamnă TRX? TRX Suspension Training înseamnă că lucrezi tot timpul, lucrezi cu aproape toți mușchii corpului, lucrezi tot timpul suspendat, cum se zice, și lucrezi cu greutatea proprie. Dacă am 80 de kg, lucrez cu 80 de kg, dacă am 100 de kg, lucrez cu 100 de kg. Cu un TRX poți să lucrezi foarte bine. Interval training, să lucrezi strength, să lucrezi cardio, să lucrezi tot ce îmi doresc. Cine mai poate lucra cu TRX-ul? Cei care au nevoie de o recuperare. TRX-ul este foarte bine folosit pentru flexibility, să încerc să-mi recuperez de obicei în problemele care le am de ordinul încheieturilor sau la spate. O problemă cu un număr, cu un genunchi sau cu spatele. TRX-ul mă ajută foarte bine să lucrez fără a-mi supune corpul la un stres atât de mare la care de obicei îl supun la antrenamentele clasice sau la o clasă de pump, de exemplu, de interval sau de strength training. La o clasă de TRX puteți veni dacă sunteți avansat. Dacă sunteți avansat, de obicei, urmăriți să aveți febră musculară a doua sau a treia zi. Vă garantez că la o clasă de TRX o să aveți febră musculară la niște mușchi pe care nici nu vi-ați imaginat că îi aveți pe undeva. Dacă sunteți începători, aveți aceeași întrebare, puteți să veniți, bineînțeles, v-am explicat mai înainte. Depinde de unghiul sub care lucrați, sub care este întins TRX-ul, veți avea rezultatul pe care îl căutați.